Costul acestui turn, bine, este și muzeu înăuntru, este de 11 euro adult. Am fost mai devreme și ne-am luat ceva așa să mâncăm și doamna de acolo nu prea știa nici engleză. Deci cam așa arată o străduță de aici din Ghent. V-am spus, sunt foarte cochete și foarte drăguțe, așa aranjat. Avem aici biserica, cealaltă câteva magazine cu suveniruri, cu mâncare. Acum priviți, din nou la pas, pe străzi, mergem așa, liniștiți. Bună și Hristos a înviat! Salutare tuturor! Bine ați revenit pe canalul nostru, bine ați revenit la un nou vlog. Am început să călătorim din nou, după atâta timp lipsă. Adică o lună și jumătate, pentru noi este mult, o pauză prea mare. Da, cred că de fapt un pic mai puțin, dar nu știu, suntem, nu știu când am fost în Luxemburg, acum 3-4 săptămâni în urmă și acum am ieșit din nou, am părăsit Londra pentru că din nou era mai friguț acolo, s-a anunțat o zi de ploaie în ultimele 3 săptămâni, așa că am decis să mergem la plimbare și suntem astăzi în Belgia. Ne-am întors înapoi, suntem în Ghent, nu? Da, am zis să vizităm un nou oraș. Un oraș pe care ne l-am propus să-l vedem. Pe care l-am propus și data trecută am fost în Bruges, ne-a plăcut enorm și am zis hai să venim și în Ghent, să vedem cum este pe așa o vreme frumoasă de primăvară. Da, am avut de ales între Antwerp și Ghent, pentru că noi o să stăm doar 2 zile aici. Suntem în vizită la niște prieteni. Mâine o să petrecem ziua în Bruxelles și nu știu dacă o să filmăm sau nu, dar rămâne de văzut, pentru că vrem, main-ul nostru, focusul nostru este astăzi pe Ghent. Pentru asta am venit cu precădere și haideți cu noi să începem această călătorie. Noi deja am vizitat o biserică aici, o să vă pun niște cadre așa frumoase, să vedeți. Am zis că în biserică, la întâmplare, nu cred că e cine știe ce, dar să știți că ne-a surprins plăcut. Orașul cum este micuț, nu petrecem 2 zile, că nu avem ce să facem, doar o zi este suficient. Așa că haideți să luăm la pas și să vedem ce ne poate întâmpina. Am început vizita și suntem în turnul Belfort, construit între 1313 și 1380. Acest turn reprezenta puterea și independența orașului medieval, adăpostind drepturile municipale. Are aproximativ 91 de metri înălțime, cu accente de piatră fină și decorațiuni sculptate. În vârf se află un carilon cu peste 50 de clopote, iar de pe platforma de observație se deschide o panoramă superbă a Ghentului. Aici avem prezentat mecanismul de funcționare a acestui turn. Și iată-ne ajunși sus. Cam aceasta este vederea panoramică pe care o avem. Acesta este doar un unghi și este în piața aceasta principală foarte frumoasă. Dacă nu mă înșel, aceea este o catedrală foarte faimoasă pe care urmează să vizităm. Nu mai rețin bine numele, dar o să caut și o să văd cum se numește, pentru că are un nume mai greu de reținut, dar cam așa arată de aici de sus. Vedeți că am prins ușor un alt unghi. Am uitat să vă spun costul acestui turn, bine, este și muzeu înăuntru, este de 11 euro adult sau mai ieftin. Dacă ești student, 5 euro, dacă ai copii mici până în 12 ani, este gratuit. Am găsit și un dita mai clopotul, cred că nu vă faceți idee cam cât de mare este din video, însă n-aș vrea să fiu aici când o să înceapă să bată. Așa ca și localizare, Ghentul se află în regiunea Flandra, deci asta înseamnă că aici se vorbește cumva olandeza. Cel puțin asta am văzut pe străzi, chiar la magazine, am fost mai devreme și ne-am luat ceva așa să mâncăm și doamna de acolo nu prea știa nici engleză, deci probabil, nu știu, noi nu știm franceză, așa că ne-am descurcat noi cum ne-am descurcat, dar asta vreau să spun, în zona aceasta se vorbește predominant olandeza. Și vreau să vă arăt un pic așa orașul de aici, din piața aceasta pe care v-am arătat-o de acolo de sus, de pe acel turn. Deci aceasta este biserica în care vom intra în momentele ce urmează. Noi am fost chiar aici sus, de acolo am făcut acele filmări mai devreme
și mi s-a părut așa foarte interesantă această piață și am zis că așa cât vă arăt două imagini de pe aici să vă și spun câteva lucruri despre acest oraș. Văd că sunt aici niște copii care fac baloane, se joacă, deci e atmosfera destul de frumoasă. Este și cald afară, sincer, pentru noi sunt 18 grade, dacă nu mă înșel, ceea ce este bine. Un pic bate vântul, dar este ok. Deci acest oraș este un oraș medieval cu clădiri bine conservate, după cum se vede, Ghent îmbinând istoria cu viața studențească. Deci are una dintre cele mai mari universități din Belgia. Bineînțeles, fiind Belgia, aici se plătește în euro și prețurile, din câte am văzut, sunt un pic mai accesibile decât în Bruxelles. Așa, per total, atmosfera, v-am spus, este una relaxată, este una frumoasă, pentru că și orașul este unul frumos, este curat. Până acum, cel puțin, așa l-am găsit, deci așa o să-l lăsăm și noi. Și foarte mult lume tânără. Dacă vă amintiți din Luxemburg, acolo spuneam că media de vârstă era undeva la persoanele pe care le-am văzut pe străzi, între 40-60 de ani. În schimb, aici media de vârstă este mult mai tânără, am putea spune. Și da, haideți să intrăm în această catedrală, în această biserică și ne vedem de acolo dinăuntru. Aceasta este catedrala Sfântul Bavo din Ghent. Se află în inima orașului, în piața Sint-Bavsplein. Este o bijuterie a arhitecturii gotice, deși păstrează elemente romanice mai vechi în cripta sa subterană. Este faimoasă în toată lumea pentru capodopera Adorația Mielului Mistic, realizată în 1432 de frații Jan și Hubert van Eyck, o lucrare considerată începutul picturii moderne europene. Catedrala impresionează nu doar prin operele de artă, ci și prin cripta sa medievală, unde se găsesc fresce rare, relicve și morminte vechi. În interior răsună una dintre cele mai mari orgi din Europa, o construcție monumentală cu peste 6.000 de tuburi. Deși turnul nu este deschis vizitatorilor, fațada gotică și vitraliile colorate oferă o imagine spectaculoasă atât ziua cât și seara. Bineînțeles că am petrecut foarte mult timp prin magazine de suveniruri, pentru că trebuie să luăm magnet, așa că mai avem de umblat până îl găsim pe cel pe care ne-l dorim. Vrem ceva mai diferit, ceva mai interesant și suntem în drum spre canale. Vrem să mergem să facem o croazieră din aceasta pe canale, așa că am înțeles că este aici aproape un loc de unde putem să luăm o bărcuță, undeva la 10-11 euro, dacă nu mă înșel, dar vedem la locul faptei. Deci cam așa arată o străduță de aici din Ghent. V-am spus, sunt foarte cochete și foarte drăguțe, așa aranjate, shop-urile și magazinele, terasele, sunt foarte plăcute așa vizual. Mama mia, cât este de aglomerat! Am ieșit pe o altă străduță, așa destul de interesantă și aceasta, și am găsit aici, cred că aici e tot Ghentul la un loc. A ieșit aici la terase, l-am mâncat și așa mai departe. Vreau să vă arăt clădirea aceasta din față, pentru că asta mi-a făcut cu ochiul așa. Am văzut-o de departe și da, nu știu, e foarte, foarte multă lume aici afară. Dacă până acum nu mi s-a părut chiar așa de aglomerat orașul, uite că am găsit și motivul. Bine, este și ora 2 după masă, probabil foarte multă lume acum ia prânzul sau nu știu, se odihnește un pic, se relaxează. Ne aflăm în centrul orașului, am putea spune, și cred că am uitat să menționez faptul că Ghent este orașul bicicletelor. Chiar aici în față, clădirea pe care v-am arătat-o mai devreme se numește De Post. Este un centru comercial și am văzut că este foarte frumos înăuntru. Noi am fost până la baie. Da, avem aici biserica, cealaltă câteva magazine cu suveniruri, cu mâncare și da, mergem acum în continuare să căutăm bărcuțele. O să vă mai arăt așa în drum spre obiectivele noastre turistice, să vă mai arăt străduțe din acestea, pentru că este un oraș totuși medieval, așa, sau cu un iz medieval și este prea drăguț. Oriunde te întorci, vezi acest tip de clădiri și sunt foarte interesante. Am ajuns și în locul cu pricina și de aici o să pornim noi în călătoria noastră
cu bărcuța, deci cred că o să fie ceva de genul. Văd acolo un preț 10 euro, adult 40 de minute. Cam așa arată și de-abia sunt nerăbdător să văd cum arată orașul văzut și din acest unghi. Deja vedeți acolo în spate cât de frumos se vede acest oraș. Să vedem un pic și în partea cealaltă. Suntem aici pe un ponton, așa pe un pod, foarte frumos amenajat. Și acolo vedeți din nou un alt restaurant, o terasă este așa pur și simplu pe malul canalului, ca să spun așa. E foarte drăguț. Am urcat pe bărcuță, am plătit până la urmă, nu știu, ne-a făcut reducere, am spus că Lenuța este student, așa că ne-a lăsat cu reducere de student pe amândoi. Am plătit 9 euro de persoană și așteptăm să plecăm. Cât mai durează? Undeva la 10-15 minute, nu? 10 minute și o să fie plimbarea pe canal în jur de 40 de minute, dus-întors, deci o să vedem o priveliște foarte, foarte frumoasă. De-abia așteptăm. Aceasta este bărcuța noastră, este destul de încăpătoare, așa, ca să spun. Și vedem în cât timp se umple, dar cam așa au spus. Și hai că mergem la drum. Ne vedem de pe traseu. Eu i-am zis, Lenuț, hai să luăm din asta care să vâslim noi doi. Dar nu a vrut, a zis că nu știe să înnate. Data viitoare. Vedeți că oficial am început turul. Am găsit așa un suport foarte mișto pe bărcuță pentru GoPro și cred că o să vă fac niște cadre destul de interesante. La bord avem și ghid și ne explică absolut tot ce vedem acum. Îmi place foarte mult clădirea aceasta, chiar la început. Și bineînțeles avem ghidul și în franceză și în engleză și în flamandă. To the left in that great facade. It's one of the oldest and best preserved facades here in Ghent. It dates back to the year 1200. Romanesque architecture. Together with the Great Staple House of Amsterdam, it are the two oldest stepped gables in the world. And now it became a Manhattan's burger restaurant, as you can see. Tocmai ce am terminat turul, cum ți s-a părut? Foarte frumos. Eu v-am mai spus că mie îmi place foarte tare în fiecare oraș care merg și găsim canale de genul. Ne urcăm într-o mică de asta croazieră și ne plimbăm, pentru că avem ocazia să vedem cam toate obiectivele. Da, chiar dacă nu intrăm să le vizităm, dar le putem vedea așa, nu știm, nu le găsim noi în oraș.
sau durează mai mult. Da, durează mai mult și cu ajutorul acestor bărcuțe le putem vedea și ne bucurăm tare mult. Un exemplu, uite, acum că ai spus de treaba asta, la care încă n-am reușit să ajungem, este castelul. Castelul exact. Aveam plănuit să mergem, dar... Și ai văzut ce frumos l-am văzut de pe apă. L-am văzut așa de frumos de pe apă că nu știu dacă am fi mers acolo, dacă am fi mers acolo, dacă l-am fi văzut mai frumos decât atât din acest, nu știu, din acest punct de vedere pe care l-am avut acolo. Apropo, să vă spunem, turul pentru de persoană este de 10 euro. Da. Da. Dar cum v-am spus, noi doi Lența a rezolvat și am avut câte un euro practic reducere pentru studenți. Bineînțeles, este un oraș al studenților și aici cam merge treaba cu studenția, pentru că sunt foarte, foarte mulți studenți. Și asta e, nu știu, mi-a plăcut foarte mult turul, m-am simțit foarte bine, foarte relaxat și așa am ieșit un pic din agitația aceasta, din nebunia orașului, ne-am relaxat, ne-am odihnit un pic picioarele după atâta umblat și acum priviți, din nou la pas, pe străzi, mergem așa, liniștiți, vrem să vedem unele locuri pe care am reușit să le vedem din barcă și ne plimbăm un pic pe aici. Vedem ce mai este, poate mergem și bem ceva, să ne răcorim, pentru că între timp s-a făcut destul de călduț, adică suntem la tricou. Pe bărcuță a fost un pic mai răcoare, pentru că pe canalele alea a fost un pic mai diferit, dar acum să știți că se stă foarte bine în tricou. Așadar, merită din plin. Dacă ajungeți în Ghent, faceți plimbarea cu bărcuța. Cred că este atracția principală a orașului, deci nu o ratați pentru că se merită și ne vedem mai încolo. Am ajuns pe o stradă destul de interesantă și cred că vă puteți da seama și de ce, sau cel puțin se poate vedea așa la prima impresie. Se numește Graffiti Street și este foarte, foarte colorată. Aici vine foarte multă lume, tocmai pentru a face poze. Ia uitați aici mesaje, care mai interesante. Și am aflat despre această stradă pur și simplu așa întâmplător. Da, foarte interesantă strada, sincer. Și văd că cineva chiar muncește acum la un nou graffiti. Da, chiar suntem happy că am găsit această stradă, pentru că de aici ne îndreptăm spre un alt cartier, așa mai interesant, cu căsuțe din acestea vechi. Cred că recunoașteți personajul din imagine. Da, interesant, nu? Adică, nu știu, cum vi se pare așa ceva? Am mai fost prin oraș, am mai văzut, dar, nu știu, aici parcă strada aceasta este dedicată exclusiv pentru așa ceva. Și sunt unele care sunt chiar interesante și chiar faine. Nu toate, bineînțeles, sunt și cu mesaje fel de fel, dar, în principiu, cele mai multe sunt așa ochioase. Chiar e fain să vii aici să-ți faci o poză. Haideți că acum ajungem în cartierul acesta cu case din acestea mai vechi, pe care l-am observat când am fost mai devreme cu barca pe canal și am zis că trebuie neapărat să venim și aici, să vedem. Și deja cred că vedeți în fața noastră aceste două clădiri care sunt așa antice și o mulțime de oameni în fața lor, făcându-le fotografii. Și să vedem dacă o să mai fie precum acestea sau nu. Dar să știți că sunt destul de interesante. Ia priviți încolo, așa. Să încerc să mă apropii un pic mai tare dacă pot. Este un pic de lumină și cred că bate în obiectiv și nu se vede foarte bine. Este foarte aglomerat, dar da, cam despre asta este vorba. Deci numele acestui cartier, că de fapt este un cartier, nu este doar o stradă, este, dacă pronunț bine, Paterschol. Și încercăm să găsim mai multe clădiri de acestea vechi și aici este foarte fain. Și aici, vedeți, mă întorc camera și din nou fel de clădiri interesante. Dar încercăm să ne dăm seama cam unde sunt cele pe care le-am văzut și noi pe Google.
Deci, practic, Peterschol este un cartier istoric din Ghent, cu străduțe înguste, pavate cu piatră, case medievale bine conservate și o atmosferă autentică. Am înțeles că este cunoscut pentru farmecul său aparte, precum și restaurantele tradiționale și aerul de sat vechi în mijlocul orașului. Deci, practic, aceasta este versiunea medievală a orașului Ghent. Și cam așa arată pe o altă străduță. V-am spus mai devreme, sunt foarte multe restaurante, însă aici aerul acesta este așa mai de la țară, ca să spun în sensul bun a cuvântului, bineînțeles. Este mult mai fresh, așa, mult mai relaxant. Îmi place foarte mult această zonă și chiar nu îmi pare rău că am ales să venim un pic să facem un scurt păpaș și pe aici. Da, și am ales să mergem înapoi spre gară. Cred că acum o să ne retragem, mergând așa un pic pe faleza canalului, ca să spunem. Mai devreme am fost pe aici, v-am arătat cum se vede de jos de acolo și acum, fiind în cartierul acesta, am zis că hai să luăm un pic la pas, pentru că v-am spus, din bărcuță mi s-a părut foarte interesant. Nu știu să vă spun ce străzi mai ales să vizitați din acest cartier, însă nu este un cartier foarte mare și puteți să vă plimbați așa pe străduțe, pentru că sunt câteva care sunt chiar interesante și unde faceți niște poze foarte, foarte faine. Așa că puneți pe listă și acest cartier, dacă veniți în Ghent. Noi, pentru o zi, cred că am făcut suficient, ne-am plimbat printr-o mulțime de locuri, pe o mulțime de străzi și practic încă nu am terminat, dar cred că am surprins esențialul acestui oraș, așa că o să rămână să ne mai plimbăm un pic, după care ne luăm la revedere de la acest oraș și o să mergem spre Bruxelles. Acum nu știu dacă o să mai filmăm mâine din Bruxelles sau nu, pentru că o să avem o petrecere și vedem. Așadar, sper că v-a plăcut și acest nou vlog din partea noastră. Sper că v-a plăcut ceea ce v-am arătat. Bineînțeles, ca de fiecare dată am vizitat poate și alte locuri pe care nu le-am integrat în video, pentru că am zis că vă arătăm ceea ce ni se pare nouă mai interesant. Și spuneți-mi în comentarii dacă v-a plăcut sau dacă ați vizitat acest loc, dacă nu, dacă vă doriți să vizitați acest loc, ce părere ai avut pe tata? Foarte frumos, mie mi-a plăcut foarte mult. Nu știu, până acum de câte ori am venit în Belgia, adică a doua oară am venit în Belgia, mi-a plăcut enorm. Și Bruges, și Ghent, și vă recomand din suflet, dacă o să veniți în Bruxelles, să veniți și în Ghent, să vizitați micul oraș, pentru că este rapid. Ajungeți cu trenul în 25 de minute, sunteți aici, din gara Bruxelles-Dimiti. Da, gara Bruxelles. Asta chiar nu știu dacă am spus. Vii aici cu un tren, dacă vii în weekend, ai o reducere de 50%. Deci dacă vii în timpul săptămânii, mi se pare că este mai scump biletul. Noi am plătit 12,40 euro, cred că, de persoană. Dus întors. Dus întors, da. Și ne putem întoarce astăzi sau mâine, deci ceea ce este ok, pentru că este de weekend. Deci biletul îl poți folosi în weekend, dar în timpul săptămânii este 24 de euro de persoană dus întors, deci dublu. Nu știu de ce, dar în Belgia așa am plătit și când am fost în Bruges anul trecut. La fel, în weekend este reducere. De ce? Nu știu. Însă fiți pregătiți, trenul cu care veniți din Bruxelles până aici este foarte aglomerat. Noi nu am prins loc pe scaune, bineînțeles. Și prin urmare a trebuit să stăm în picioare o jumătate de oră, dacă nu mă înșel, 25 de minute, ceva de genul a durat cursa. A fost destul de aglomerat. Apropo, am avut și o fetiță cu noi de 11 ani și ea nu a fost nevoită să plătească nimic, pentru că este gratis până la 12 ani, cred. Totul în Belgia, cam aproximativ. Bine, la turul cu bărcuța, pentru că este treabă privată și a plătit jumătate de preț. Dar, asta am vrut să vă spun. Da. Și de la stația de tren până în oraș, în centru, trebuie să iei tramvaiul, sau cel puțin noi asta am luat, și te mai costă 3 euro să ajungi aici. Altfel, dacă nu, la pas 40 de minute, ceva de genul. Ok, cam asta a fost. Vă mulțumim frumos dacă ați fost alături de noi până la final
lăsați un like, apăsați butonul de subscribe și ne auzim data viitoare dintr-o altă locație. Bye bye, aveți grijă de voi!